Salutare și bine v-am găsit la un episod de The White Door. Continuăm din a rămas data trecută, din celula asta de nebuni, să-i spunem așa, cred că asta vrea să fie. Mi-a închis aici că am înnebunit, parcă, din câte mai țin minte, pentru că după 3 live-uri, ui și tu unde ai rămas cu episoadele. Așa că da, am dat-o live-uri săptămâna asta, cum n-am dat-o niciodată. Și nu o să las live-urile, pentru că am văzut că am crescut din live-uri, am crescut o grămadă numai din live-uri, efectiv. Și n-am cum să mă las de ceva de care văd că mă ajută, știi? Că ar fi absurd să văd că eu crez din live-uri și să zic, bă, nu mai fac live-uri. Oricum, așa era început, live-urile mai apar așa la recomandate, mai scriu un live acolo, un live, GTA, live, Fortnite, live, ceva, știți, apare instant, oricine ar fi, oricât de mare ar fi. Și vreau să mă mulțumesc pe calea asta de cele, în total, dacă la fiecare live am avut 40 de like-uri aproximativ, nu zic plus minus, să zicem 40 de like-uri rotunjit, au fost 3 live-uri, am avut 120 de like-uri, ceea ce înseamnă foarte mult pentru mine, vă mulțumesc enorm de mult pe calea asta și sper să fie așa și chiar mai bine pe parcurs. Opa, am dat în microfon, n-ar nimica, să fie cât tot mai bine, să urcăm acolo, să văd și eu, aia mă, cum să zic, mândria ta, mă, ca YouTuber, să te vezi acolo cum cresc sumele alea, vai ce îmi place când cresc. Te ungi așa pe suflet, îți dă așa un vibe bun, știi? Un vibe bun, anumit vibe îți dă. Bun, dar hai să lăsăm live-urile pe altă dată și să ne vedem de episod. O dăm deja în puzzle, să spun așa, și vedeți aici că e o combinație între bulele astea și nu-i oricare. M-am chinuit puțin aici, sincer să vă zic, ceva nu chinuit, dar e o grămadă de combinații și până le încerci pe toate, dacă greșești una, se resetează. Tocmai ați văzut, au rămas două și eu fix pe aia am greșit-o. Am zis că, deci am filmat tot asta așa cum vorbesc peste videoclip, am spus în felul următor. Bă, hai să fac, mi-a ieșit videoclip de 40 de minute, am zis că nu, dă-l dracu, bă, nu pun chiar 40 de minute, nu se uită absolut nimeni, nu se mai uită la episod. Am zis că fac episod de undeva de, bă, dar ce mă enervează, că nu stă, mă, cum vreau eu, ia stai un pic, unde nu-i strâns, aici. Stai, m-am pus să-mi strâng microfonul aici, pe episod, știi? Că înainte nu puteam să-mi-l strâng. Fix acum trebuia să-mi-l strâng. Bun, hai că stă. Bun. Unde a rămas? Ce-am vrut să zic? N-ai bar, n-am ce-am vrut să zic. Mai ia cu microfonul și uite, efectiv. Las că v-ați dat voi seama dacă ce-am vrut să zic chiar am uitat. Habar n-am ce-am vrut să zic. Nu știu, efectiv mi s-a ogolit mintea în momentul ăsta și vorbesc așa. Freestyle, ce-mi vine pe moment. A, da, mă, faza aia că am, deci, i-am amintit, gata. Deci, am filmat toate astea, fără microfon. Și mi-a ieșit undeva de 40 de minute videoclip. Am zis, bă, nu, nu-i chiar atât. Să fac din ăstea 40 de minute, 15 minute, 2 episoade, știi? Sau către 15 minute. Asta mi-a ieșit de 17 minute, hai să zicem 18, că-s 54 de secunde. Să zicem. Nu vreau să uite lumea, dar, să zicem. Bun, bun. Și mai bine fac 2 episoade decât să pun unul de 40 de minute sau hai să zicem 35 dacă mai scot din el niște puzzle la care am stat mai mult și nu are rost să le las acolo să vedeți cum mă chinui la puzzle așa din greu. Așa că le-am lăsat așa și na, ce să-i faci. Bun. Hai să revenim la joc. Vedeți și voi că începe deja să aibă sens aici toate chestiile astea din camera asta de nebuni. Vedeți și voi că deja a apărut fratele meu ăsta negru. Nu sunt rasist, dar vedeți și voi că e negru, adică chiar e negru. Bun. Deci nu dădeam eu seama, bă, trebuie să mă duc la ăla sau ce naiba, știi, îl căutam. Trebuie să fac sigur ceva la ăsta. Bun, și aici vine o combinație. Eu credeam că trebuie să bag ăstea undeva, știi, și mă tot uitam la pat, mă uitam la safe, știi, chestii. După aia mi-am dat seama că fiți atenți. Apăsând ăstea, face your dark souls. Așa. Și acum ar fi să-și ridice mâna, dar nu s-a ridicat-o pentru că am băgat-o greșit. Lăsați-mă un pic să beau un pic de apă rece ca să îmi hidratez corpul. Ah! Mamă, ce bine mă simt acum. Bă, fiți atenți, eu îs la liceu, clasa 11-a, am o oră de sport pe săptămână. Mă duc la sală și mi-e place așa sportul, îmi place efectiv sport, nu știu, pasiunea mea, știi? Bun. Eu mâine am sport. Mâine, când pui videoclipul ăsta, e joi mâine, cum ar veni, astăzi e miercuri. Bă, deci
efectiv nu mai pot de răbdare. Deci am, abia aștept să mă duc mâine la școală, numai pentru că am ora aia de sport, voi vă dați seama ce zic aici. Și mă trezesc la 6:30, eu cum ar veni, nu-s la, eu n-am nici, cum să zic, eu, ce exemplu să vă dau, mă? Deci fii atent. Dacă ați auzit de Turda sau Salina Turda, măcar atât. E ceva localitate din județul Cluj, ca să știți. Bun, eu stau în Turda, bun. Liceul de lângă, cum ar veni, cel mai aproape de casa mea, eu n-am intrat acolo, că erau cu 200 mai puțin am avut eu decât ce-o cerut aia acolo. Și m-am dus la un liceu dintr-o altă localitate mai aproape, cam la 8 km. Și mă duc în fiecare zi cu autobuzul, vreo 15 minute fac, știi? Na, trebuie să mă duc, eu mă trezesc la 6:30, mănânc, îmi fac un shake rapid, beau, mă îmbrac frumos și mă duc, știi? Bă, da, luni, marți, miercuri, vineri, îs mort de obosal, nu de obosal, gen, n-am eu niciun chef, știți, bă, care sunteți aici, bă, la școală, știți că n-am niciun chef de merg la școală, e foarte comod 4 dimineața. Bă, da, joi, eu n-am alarmă, gen, mă trezește maica mea, sau bunica mea, știi, adică ea nu vine și mă trage, efectiv, dacă în 10 trezește-te, eu m-am trezit, în secunda 2 străz, știi? Bun, bă, da, joi. Încă sar din pat și abia aștept să mă duc la școală. Chiar dacă am a patra oră și înainte am niște ore foarte nasole, cum ar veni, bine, nu chiar nasole, diferent, am română care e foarte plictisitoare și istorie care mi se pare foarte interesantă, doar că e de învățat și nu-mi place mie prea mult să învăț. Bine, cui place să învețe să-și piardă timpul învățând, știi? Bine, nu știu, nu pierzi timpul învățând, dar vă dați voi seama ce vreau să zic aici. Adică să înveți în loc să te joci pe calculator sau să faci alte chestii. Și nu-mi place. Și eu învăț, ca să vă zic așa, la școală, în pauze. Așa învăț eu. Sau, foarte rar, când am foarte mult de învățat sau viteză, sau dacă am prima oră, învăț acasă înainte cu o zi. Bun. Deci am așa, înainte de sport, am română, care e foarte plăcitoare, efectiv, cred că stau pe telefon toată ora. Am istorie, la care am pus foarte atent, îmi place. După aia am sociologie, dar nu știu cum să vă explic, vă, ce aia sociologie, bine, poate voi faceți unii. Ba nu, mâine am economie. E cu matematică cu chestia, eu nu mai fac matematică, dar e cu delea, cu calcule, cu bani, cu știți voi la ce mă refer. Și după aia am sport, care a patra oră. Bă, dar știi cum? Deci așa trece ora aia de sport ca și ora de română când stau pe telefon. Cam așa trece. Nici nu-ți dai seama. Și proful nostru de sport e foarte... mi se pare mie foarte de treabă, foarte tare. Că, gen, acum, eu cred că mâine o să dau probă. Să sar capra și să-mi bag mâinile printre picioare, gen, știi, chestii de genul. Și să aterizez așa cu mâna sus frumos. Și îmi dă notă. Da, și după ajucă facem ce vrem, bă, și avem bară de piept la sală. Și mă bag acolo cu un coleg și dăm la piept, rupem pieptul. La școală, mă, mâncava așa. Și avem aparat de spate la școală, de picioare, zici că ești la sală, efectiv. Dacă vrei să faci sală, hai la mine că te duc eu pe gratis. Te înscrii la mine la școală, dai cerere sau faci ceva să faci mai multe ore de sport și ba sală, omule, bași ca lumea. Sau te duci în pauze, dacă chiar vrei. Bun. Și după aia ne lasă să facem ce vrem, am zis, dar de cel mai multe ori ne pune să jucăm volei și acolo se bagă și fetele. Vă dați seama că fetele nu fac piept, ce naiba, știi? Mai se joacă și ele, nu știu, cred că în afară de volei, dansează. Avem boxă și pune muzică, ele dansează, noi jucăm volei, pentru că ne pune proful să jucăm volei sau handball, mai mulți aleg volei, n-ai ce face, știi? Până prima dată când am auzit că jucăm volei, eram foarte așa, bă, volei de fete, volei e nașpa, volei nu-i de mine. Bă, m-am jucat, să mă credeți așa, eu nu știu aproape nicio regulă la volei, știu că n-are voie să atingă terenul tău, dacă dai în terenul ăla, ai punctul și, ce regulă mai știu, dacă dai în plasă, gata, s-a terminat, știi, atâta știu, eu nu știu de alea cu... pași, nu știu ce mai e în volei sau dacă mai sunt niște reguli, bă, atâta știu, să dau o minge, să nu cadă la mine în teren, să ajungă la el, bă, și când prind un pum din ăla, să-i dau la minge, zboară până în partea alaltă și nu știu, bă, că m-am băgat prima dată în match,
în primul meu match așa între noi, știi, combinați fete cu băieți, că sunt mai multe fete ca băieți la noi în clasă. Să aveți și voi idee, paranteză, o paranteză deschid acum. Suntem 9 băieți și 21 de fete. Deci, vă dați seama, este material, dacă chiar vrei. No, în fine, asta deja ne băgăm în alte discuții. Bun. Și-am băgat primul match. Bă, intru eu acolo, foarte posomorât, că n-am vole, n-am jucat în viața mea, habar n-am. Ne zice așa regulile pe scurt, foarte repede, de ce avem voie, ce facem și ce nu. Începe match-ul și salvezi pe shift-a vostru. Bă, vedeam mingea cum venea spre mine, băi, dădeam un pumn. Mamă, băi, deci... Știu că la volei trebuie să dai cu mâinile lipite, să le ai, să dai de sus sau de jos, să-ți unești pumnii cumva, nu știu ce. Eu nu, frate. Eu ba pumn, ba-i trag o palmă, deci zici că îi dau peste cur la una de a bunocă, știi? No, cam așa e la mine. Ma, problema e așa. Între alea 21 de fete, mai mult de jumate, îs de alea... Nu, deci fete, vă zic acum. Zicem, fete, 100%, bun? Din alea 100% fete, 20 nu fac sport, nu știu, nu vreau ele, nu le place sportul sau au probleme medicale. Din alea, no, rămân încă 80% care joacă volei. No, din alea 80%, să vă gândiți că undeva la 60% nu știu să lovească mingea. Vin mingea către ele și ele fug de minge, mamă, cavaș. Cum? Știi? Și eu le întreb, cum naiba să fugi de o minge? E o minge, nu te mâncă sau ceva. Efectiv, vine mingea, bun, sunt tipurile astea. Fata care fuge de minge, efectiv, se trage de la minge, știi, și lasă să cadă în teren și automat e punct pentru echipa aialaltă. Și fata care măcar încearcă să dea minge, dar dă atât de încet dă în mingea aia, că când dă în ea, mingea rămâne pe loc. Voi vă dați seama cât de tare trebuie să dea mingea ca să rămână pe loc. Bun. V-ați dat și voi seama cum e ora de sport. Bă, da. Mi-a început efectiv să-mi placă foarte tare. Foarte tare. Sportul. Mai ales ora de sport. Bine, poate dacă aveam alt profesor nu era așa de șmecher, dar... Na. Poate și la voi așa ora de sport vă place foarte tare. Și nu știu că e ceva rău, că e clar. E sport, e foarte bine, știi? No. În fine. Cam asta a fost povestea mea cu ora de sport. În fiecare săptămână, la ora de sport, mi-a dat așa un mic, nu știu cum să-i zic, nu pot să-i zic story time, că nu-i story time ăsta, că n-ai cum, știi? No, v-am zis cum e ora de sport la mine la școală. Poate la voi mai fain și voi acum ziceți, bă, ce ora aia de sport, mă, eu la sport fac exatul în România, fac la sport, ești nebun, tică, vole, faceți voi. No, păi dacă tu faci foarte bine și aș vrea să fac să ne facă proful trasee de alea ca la exatlon, să fugim, să... obstacole, să... ăsta, dar, na, nu are el chef sau, nu știu, nu a auzit el de chestii de genul, dar pa 10-a știu că ne mai făcea chestii de genul și erau super șmechere. Chiar dacă există niște băieți la mine în clasă care nu prea le au cu sportul, știi, și așa mai ciungi, să zic așa, să nu fiu răutăcios. Păi da, să fiu sincer, cum am povestit chestia asta, nici n-am observat că au trecut deja 10 minute de când vorbesc de faza aia cu sportul, știi? Na, în fine. Sau hai să vă mai zic înainte să încheie videoclipul. O colegă la mine din clasă, înainte de Crăciun, s-a transferat în Spania la școală. Acolo la școală au zis că e foarte nașpa, că ăia sunt foarte indiferenți, nu bagă nimeni în seamă, fiecare cu ale lui, în fine. După 3 săptămâni, bă, 3 săptămâni, adică eu au zis că se transferă definitiv și au băgat dosarul și chestii de genul. Nu mă aud de la niște colegi, bă, că vine înapoi. Știi, am zis, bă, vine în vizită, știi, așa, poate au ei ceva acolo, vacanță, s-au cerut așa să ne mai vadă. Știi că e dor de noi. Și face, nu, că vine de tot înapoi. Și eram, bă, deci știi cum e colega asta? Asta cred că... Le-o teroriza pe directoare, bă, le-o purta dintr-o parte în alta să-i facă dosarul să meargă de aici, să transfere. Și am îi fac dosarul că o venit, că s-a transferat aici. Tot am că s-a transformat în ce lup. No. Să vă gândiți așa ce calvarii pentru ălea. Na, încă o poveste de asta mică față de aia cu sportul, că nici 2 minute nu dura să vă zic. Revenind aici la joc, deja ați văzut că jocul rula în fundal.
Eu vorbeam aici de altele, cu totul alt subiect față de joc. Nici o treabă n-am avut. Mâine, mă, mâine, de nu vă văd pe live, mă supăr. Mă supăr că mâine iar fac live și fac mâine cu alt joc, cu Forza Horizon 4, cred că fac. Și iau DLC-ul ăla Lego și îl fac pe live, fac review pe live. Să vedeți acolo ce review bagă Swift pe live la Forza Horizon 4. Na, bă, poate dacă nu vorbeam despre astea două chestii, nu trece așa de repede timpul. Bă, când am văzut că trebuie să vorbesc peste episod 17 minute, de fapt 18. Ai, am zis, vai, să-mi bat piciorul, o să fie o eternitate. Deci, să vă zic cum e. Eu acum, efectiv, văd ce m-am jucat eu, fără sonor. Și deja eu știu ce se întâmplă, știu și foarte boring. Și văd acolo cum cresc secundele, cum vorbesc. Tot mai multe secunde, deja suntem la 14 minute de când vorbesc eu. Acum videoclipul cred că e la 15 minute, că știu, habar n-am. Deci dacă n-aș fi vorbit cu voi despre chestia aia, n-ar fi trecut timpul ăsta așa niciodată. E ca la școală, ora aia de matematică sau ceva, vai de capul meu. Aici, fiți atenți, aici am încercat ce să-mi bag semnătura din viața reală. Știi? Nu mi-a ieșit absolut deloc. Nici pe aproape ca în viața reală noi. Și m-am enervat aici foarte rău și am început să mă zgălesc aici. Să te duci la Banca Transilvania sau undeva să-ți faci card de credit și să zic aia, semnați aici, vă rog, și tu să bagi o de asta așa, random, te-a pus de colorat, scoți cariocile din ghiozdan și te apuci acolo să colorezi. Na. Bă, văd că suntem pe la final, mai avem cam un minut și să termine, mamă, și că e numărătoarea inversă pentru ăsta, pentru Revelion, știi? Bă, și m-a pus chelosul ăsta să zic itemele pe care le-am văzut în joc. Bă, și aici am dat la tăte că le-am văzut, pentru că chiar pe tăte le-am văzut. Și boxa asta, și tabloul ăla ce-a fost, și banul ăla sau ce-o fi el, și pasărea. Prima dată am stat un pic să mă gândesc, bă, pasărea, după aia am amintit cheia aia de la geam, știi? A, bă, băieți, cam ăsta a fost videoclipul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like și subscribe. Dacă sunteți noi, vă aștept mâine pe live. Mâine nu e foarte sigur, dar să zicem procent de 80% facem live. Vă aștept acolo cu, și acolo cu like și subscribe. Eu am fost Swift și până data viitoare, pa, pa!